Da, încep, când vă spune că mă simt tot timpul foarte bine în mijlocul copiilor, în mijlocul tinerilor, în mijlocul profesorilor, pentru că de cele mai multe ori am afirmat că investiția în educație și investiția în cultură pentru mine sunt o prioritate, o prioritate pentru mine și probabil o prioritate națională. Eu vreau cu această ocazie să vă transmit din suflet sincere felicitări atât pentru dumneavoastră, cei care lucrați în școala 7, cât pentru toți dascării, pentru toți elevii din această curte și din acest oraș și pentru performanțele deosebite pe care le obțineți la învățătură. De ce spun acest lucru? Nu este un fapt de trecut cu vederea, pentru că nu este o observație personală, ci este o observație a celor care vin în orașul nostru și de cele mai multe ori se opresc în cabinetul primarului. Se simte în orașul Dorohoi schimbări din toate punctele de vedere, dar cele mai importante sunt cele care se petrec în educație și în cultură și aceste lucruri nu trec observate. De la an la an, valoarea copiilor noștri crește, lucru care pe mine ca primar nu duc decât la faptul să mă bucure nespus de mult, pentru că proiectul meu de a investi în tineri este un proiect viabil. Nu am venit aici ca să spun ceea ce a spus sau ceea ce a făcut primarul, ci să ne bucurăm de această zi minunată de 24 ianuarie, în care toți românii și-au dat mâna, românii din Moldova, Unirea Mică, așa cum spunea doamna directoare, și au făcut posibil ca printr-o apropiere deosebită dintre oameni, să ne cunoaștem mai bine și să facem în așa fel încât România să dăinuie peste veacuri ca nume, ca țară, ca popor, ca realizări. De aceea vin cu plăcere, după cum spuneam, în fiecare an la această școală, Alexandru Ioan Cuza, de ziua școlii, de ziua României, de ziua noastră, pentru a fi mereu împreună. Mulțumesc foarte mult și mă bucur nespus de mult că suntem împreună astăzi, 24 ianuarie, de ziua Unirii. Mulțumesc!